Salut, Adrian și bine m-am găsit la un episod de Minecraft. Astăzi să ne jucăm Skywars. Sperăm să avem noroc la iteme. Nu știu să mă joc. Mamă, dar nu ziceți că eram lag. Da, iar am lag. O să mor în direct pentru că eu știu să mă joc cu lag. Eu din prima știu să mă joc cu lag. Am protecție. Am undiță. Am un ce să faci? Dar fratele meu, dar de ce am eu lag, mă? Ce am eu lag, mă? De ce? Bă, frate, nu suport când am lag, frate. Nu suport când am lag. Dacă eu o să mă duc la săpări, o să cad, pentru că eu am lag. Fix atunci. Ăsta și plecam. Hai, după ei, să-i nenorocim. Ăștia oricum au hack, 100%. Pentru că ei scriu. Mamă, băi, cum era să cad? Ham! Îl bat. Ah, wow, no! Uite-l cum dă! Uite-l cum dă! Uite-l, bă, cum dă, bă! Bă, cum dă, bă, ești nebun? Bă, cum a dat, fratele meu? N-ai văzut să te juri. Am și lag, dar nu știu de ce. Bă, ați văzut cum a dat, mă, mâncava și curul ăsta. Bă, cum a dat de animalul, bă. Și îl băteam că aveam armură mai bună, că el are hack. Cred că avea hack, nu știu. Hai să ne uităm, ia. Am două golden da, da, uitați-vă și voi. Apăs și nu se pune. Băi, bă, frate, ce? De ce? De ce? Am apăsat să... Doamne, ce joc, bă, mânca. Uite-l pe ăla cum pleacă de pe n-ai nicio treabă, beată. Deci eu pun astea și... Păi stai mă, cam deci. Da, nu știu să mă joc, dar... Nici la... Mai că avem... Armură... E bun, perfect. Hai că suntem full armură ca lumea. Dar dispar, mă, scutule de la mine de aici, că n-am nevoie de tine. Băi, băiatule. Hai, frate, construiește. Da, mă, mi-l sugi. Fără de-astea. Da, mă, da. Vino, mă, încoa, bă. Vino, fratele, încoa. Hai, mă, să ne batem dacă ești tare în gură. Ăsta pleacă. Bă, vărule. Bă, vărule. Da? What the fuck? Cum, frate, m-a lovit? Era să mă duc? Fac. Vai de capul meu, bă, omule, cum n-ai ce, n-ai să ne enervăm foarte mult pe Skype. Are verde și acum. Dă-te, bă, din fața mea! Sper că l-a auzit și eu l-au foarte încet. Bă, dar cum a aruncat, bă, zici că avea knockback. Era să mă duc. Ai văzut? Mă duc repede să iau și chest. Sunt și o tryharder. Iau 5. Dacă ar merge, mâncava să iau și ceva. Dar sunt full, bă, nu merge, putul lagul tău, bă, mâine mă că nu merge, mă, să le iau.
Bă, ce enervant, frate! Apăs să se pună jos și nu se pune, mă. Bă, ce enervant e, frate! Mă enervează! Nu, mamă! Chiar mă enervează, mă. La fel și pe ăla. Uite, uite, uite! Apăs, uite, se pune înapoi. El se pune înapoi, frate. Bă, uite, bă, și tu la el. Mamă, bă, unde e? L-am pus aici. El se pune aici. Uitați-vă, bă. Bă, fraților. Bă, fraților. Bă, fratele meu. N-ai văzut, frate. Băi, oameni buni, mă. Bă, oameni buni, bă, mi-a aruncat toporul aici. Bă, uite, bă, și tu, mamă, ce, nu, n-ai coaie, n-ai cum să filmezi. Asta a încercat să filme la mine, ce-a făcut, a căzut? Sau l-a aruncat pe altul? Hai pe să... Nu e mai aici. Dar nici ce sunat, cred că a căzut. Iau și unul. Da, iau și unul, să iau și unul. Da, da, da. Da, da, să iau eu undița pe chesturile astea. Da, frate, că nu vreodată. Ăsta face hack-uri, e full, m-a nenorocit la complet. Amendă cu călărul. Hai, poate nu merge și eu ceva. Sunt Dumnezeu pe jocul ăsta. Bună! Pa! Sunt Dumnezeu pe jocul ăsta, ați văzut? Zici că am fost rim. Hai că nici nu fac bază aici. Aici fac bază, băieți. Poate să vină oricine. Eu aici stau. Pleacă, băieți. Ce? Bă, ce? Mă! Eram full! Eram full! Bă, frate, nu e corect, eram full. Aveam cască, eram de astea. Na, mă, frate, ce să fac? Ăștia sunt full, da, mă, și pe mine mă scoate de aici, mă. Mă rog de asta. Sunt Dumnezeu pe locul ăsta. Păi dacă, bă, frate, eu sunt full și îmi dă itemele jos de pe mine, mă. Bă, incredibil, frate. Nu mă joc. Stai să ne jucăm altceva. Ne jucăm Skywars, dar ne jucăm Lucky Skywars. Va aici. Poate e cineva aici. Da, uite, ne-a băiat să mergi. Perfect, poțiune îmi trebuie mie. Perfect. Bună ziua, bună ziua. Bun. Și-o cum intru, frate, aici? Te să spală, cum? Ăla vine deja spre mine, frate. E da. Bă, tu ce dai, mă? Nu, Vasile, nu. Noi n-am treabă cu tine. Poți să te duci. Sunt Dumnezeu pe jocul ăsta. Taceți-mă un pic. Că eu sunt șoloban. Uite-te, mă, ce armura să sparge într-o secundă. Poate îmi dă și mie ceva din Lucky blocurile astea. Perfect, perfect. Uite, aici nu e lag. Mâncavaș! Talentul vostru m-a nenorocit. Eu mai bine cad în void. Hai să mă bateți. Arășez Rainiau, bro. Arășez Rainiau. Bă, fratele meu, de ce mi-a pus la bă? Nu mai mă joc, bă, că nu mai mă joc, bă. Pleacă, bă, de aici, că nu mai pot, bă.
Nimic nu-mi iese. Bine, sunt și eu slab. Da, și lagul. Da, ce să joci, bă? Bă, n-ai, bă, ce să joci. Ei, uite, mi-am deblocat și chat-ul. Pixar chat. Dar n-ai, bă, ce să joci. El a fi lângă mine, prieten. Că mie nu pică nimic. Mi-a picat 4 bucăți de iron? Bă, frate, mi-a picat de iron. Bă, de iron. Nu da! Mori, Ion. Ha, bă, dă-l în coa, bă! Fiți ar jocul al naibii. Bă, cum să fac botoși, mă? Așa. Și casca. Așa. Mă mici greu, rău. Ia uite, mi-a dispărut. Doamne, ce joc infect. Bă, ce joc, bă. Fiți ar Blazer al naibii. Da, pleacă, mă, n-aici. Bate-te cu Blaze, băiatul. Bate-te cu Blaze. Hai că zici și eu să mă joc. N-am blocuri. Era să-mi arunc sabie. O, să trăiești. Ia, vrei? Du-te în mort. Arunc coama să ne batem dacă ești șmecher. Hai, bă, să ne batem dacă ești șmecher. Deci, bă, mamă, ce la aici. Hai, mă, vină în coamă. Am decât 10 blocuri. Cu astea 10 blocuri, îl rup. La unde te urci, mă, în Madagascaria? Bă, dar dă-te jos, bă! Dă-te, mă, jos! Doamne ferește, ce playeri! Băi, aruncă-mă pe ăla, aruncă codul pe el. Dă-l, bă, jos pe Madagascarianul ăsta. Stai, mă, că am și milați. Ia uite. Ia uite, bă, ce am aici. Am și de-asta. O prăjitură de-asta. Mamă! Dumnezeu, cu noi azi. Pleacă fițeară să mai dă ceva de mâncare. Doamne, ajută. Mă n-am ajutat. Mamă, ce repede spargi. Și o să iau pe... Da. O, stați, bă, cam... Băi, băi, băi. Băi, copilași. Băi, copilași. Unde-i, mă, nenorocire? Bă, sclavule! Domnul sclav. A plecat. Au plecat ăștia. Mă duc și-o mișc. Mamă, dacă mă duceam pe Pigli. Hai, mă, hai. Mamă, mă. Nu zic că nu mi-ajunge. E riscant, bă, să fac jump. E foarte riscant. Mi-e frică să-l fac gen. Că nu știu cum apăs pe buton și am și picat. Am și murit pe urmă. Și plâng iară. Iară plâng. Că mă bate și mă arunc singur în voită. Iar nu cu am. Băi, domnule. Foc. Am floc. Pleacă, bă, drept. Bă, m-a nenorocit, bă. 3 săbii mi-a dat. 3 săbii mi-a dat. Deci, efectiv, ăla mi-a 3 săbii, frate. 3 săbii mi-a dat, bă. Bă, cum, bă, 3 săbii, bă? Aoleu. E greu, frate. Eu de-abia m-am apucat să joc pe ăstea și se joacă de 7 ani. Tot hard ăsta. Piggy! Ce faci?
Mersi pentru carnea care nu mi-ai dat. Pizza carne. Măcar mi-a dat blocuri. Hai pa. Na, bilet. Piggy! Roma, Italia e Roma. Oh, bilet. Ce e asta? Powerful Stone. Wow. Blocuri. Na, mă, pleacă, bă. Mamă, ce era acolo? Ce facem asta? Spre exposition sweetness. A, fugă repede. Știu că alerg ca un dement, dar nici chiar. Alerg ca un dement și alerg. Mi-au copyright. Salut! Ce faci? Bă, bă, bă! Mâncai-v-aș cura voastră. A, bă, nu mă frate în cua. A, să ne batem dacă e șmecher. M-am sugit. Nu m-am sugit. Hai mă, fițeară capul ăla al tău. Fițeară capul al tău. Ăla e lângă mine, frate. Iar m-a bătut! Iar m-a bătut! Nu mai mă joc! Băi! Mă joc cu meci, frate! Iar m-a bătut! Eu nu am pierdut, mai pot! Mai bine mă joc hide and seek, măcar acolo poate câștig. Măcar acolo poate câștig, bă. Mm. Mm. Pizza jucată. Matei, poate vii să mă omor să vezi ce bătaie. Bă, Matei. Na, Mr. Creeper, frate. Da, bravo. Mie mi-l dă pe Mr. Creeper, frate. Hai, sparge-te, repede, că n-am armură, mă. Dă și mie ceva. Aici chiar, bulangiu, domnule, joc. Mă bate zombie. Dacă îmi bătea zombiul, aici era. Aici, muream aici. Aici gândeam episodul. Aici. Un bloc la Iron cred. Valeleu, ce mi-a dat? Băi, ești prost! Mă, ești prost, ce mi-a dat? Pleacă, bă, de aici, șabe. Bă, ce mi-a dat, bă? Mamă, Ioane! Mamă, ce mi-a dat, ești prost! Bă, ai nebunit la cap, ce-am aruncat casă. Bă, Ioane, ce mi-a dat, ești nebun? Bă, ești terminat, bă, ce mi-a dat?
Le aruncai și că n-am ce să fac cu ele. Da, ia-le, mă. Le aruncă, gata, nu. Hai să-i... N-am mâncare. Mersi din toată inima. Eu acum ies de aici. Spargem și bloc. Aoleu. Mai sunt doi playeri. Șansa mea să câștig. Bă, șansa mea să câștig. Bă, stai aici, mă. Sunt full diamond, mă vezi? Bă, mă vezi? E altă dată trecută. Care m-a bătut. Cred. Hai mă, sari în void. Mori! M-am... Ia de ce te arunc, frate? Ia uite. Îi fac în ciudă. Da, ce faci, vărule? Da, ce faci? Adu-te, bă, de aici. Bă, stai unde? Bă, ce bă, ăla, bă? Mă, dar ce faci, mă? Stai. Bă, îți bagi joc de mine, mă? Vino, frate, încoa și bate-te. Pleacă de te dracu aici cu tine teorie tale. Dar unde e, mă, ăsta? Nu ești acolo, mic? Îl vânez ca pe o căprioară. Șșş. Geranimo! L-am bătut! M-a rupt. Urbă! Câtă viață mai are, mă? Bă, mă, este! Bine, mă, l-am bătut, bă! Bă, bine, mă, fița lava ta, el stă să-mi pună lavă, bă! Bă! Bun, băieți, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați și și noi ne vedem pe data viitoare. V-am pupat!